știu. Salutare meu și bine v-am regăsit la un nou episod. Episodul ăsta jucăm Boy Battle și suntem în confă cu Bogdan. Ok, la el s-a stricat calculatorul din păcate. Ok, nu trebuie să... Ok, sper să fie o temă foarte ușoară. Că nu știu, tu știu, mai jucat mă Boy Battle? Eu am câștigat de câteva ori. Eu am câștigat numai la mașini. Că am făcut mașini de curse. Da. Asta mă pricep cel mai bine. Reston. Da. E ușor. Ok, știu că e ușor. Nu, fac aia de la Reston, știi tu. Mamă, dar așa de puține persoane am eu. Ok. Bă, sper să iasă ceva cu Reston, că mor. Îți iese. Ce? Ce făceam? Ți iese aia, dar de ce să nu-ți iese? Nu știu că o să-mi iasă. Băi, nu stai să văd Reston. Red. Nu mi-ește deloc. Stai că aici am scris un diamant. Lol. Ok, hai să văd. Ok. Păi, dar ăsta nu era, contul tot de Skype nu era cu Creeper? Da, dar mi-a schimbat numele. Tu? Da. Ok, deci trebuie să fac mai gros, sau să zicem. Cât filmezi? 2 runde de la, nu știu cât ține 2 runde. Vreo câteva minute, 14. Ce server joci? Pe Hipsa, acum se zice. O să fie în descriere serverul. Hai Hip. Hypixel? Da. Pe mine nu mă lasă să intru, nu știu de ce. Bă, dar... Nu știu, de când am mai vorbit noi, mi se pare că ai altcumva voce, nu știu de ce. Așa mi se pare mie. Cu voce Bă, de... ți-mi-ai schimbat. Cum adică vocea? Că mai maturizat la voce, adică... Ok. Ok, sper să fie așa. Ce-ai pus poză cu skin-ul tău? Da, cu mod. Da, episodul 2 am vrut să-l fac, dar nu știu, nu mi-a mers, nu știu, probleme. Deci o să apară azi episodul 2 din seria noastră, cred. Da, azi. Păi tot încerc să dau de unul. Deci, câteva zile. Ce? Și parcă unul. Bă, și cred că și-a schimbat contul. Nu știu ce de-aia a făcut. Bă, știu. Oh my god, sau de TNT la arții. Ok, îl fac 2D. Ok, hai că a ieșit ceva, nu știu. N-a ieșit deloc, da. N-a nimic. Hai să punem pe aici. La mișto. O să e red, da. Ce? Credeam că nu e red. Ok, și nu știu ce să mai fac. Să fac bloc de red, dar bloc. De redstone pe jos. Și punem... Nu observ nimic. Ce? Nu observ nimic schimbat. Nu. Că nu observ nimic? Nu, dar n-am timp. Nu știu la ce faci tu. Bă, eu ca și ceva. Sper să îi placă. Cui să-i placă la toți? Trebuie să le placă. Da. Nu, sper să-i placă și la unul. Stai puțin că mă duc să iau. Ok. Să-i placă, da, bine zis ăla. Ok, Bă, nu știu.
Să zicem, nu să mai fac de-asta. Sau mai fac din alt wait clay sau... Nu, asta. E tot la fel. N-am timp să scriu red. Și ok, voting. Da, un ok. Bravo. Bun, am făcut un cap de ursuleț și caca red. Uite, un a făcut căcat red. Uite, zice King Reston. What the fuck? King Reston. Îi dau un ok. S-a chinuit acolo, cred. Asta e al meu! Super legendare, uite aici, legendare, epic, nu știu ce vrei fără. Uite, nu ține unul legendar în mână. Hai să le distrug, poate merge, nu merge. Nu pot să mă urc în ele. Îi dau... Ok. Ce-am făcut asta? Îi dau un pop pentru că putea să fac mai mult. Mai mult. Ei, trebuia să dai ok încurajare. Una am făcut întâlnit și cu un reston. Super pup. Nu, pup. Că putea să fac mai mult în ce. Am pus un întâlnit, o bucată de reston și un reston torch. Red. Ton. Ok. Manete. LOL. Screen. Ok. Una a făcut un inel de reston. Bine, nu chiar tot, da. Una a făcut un cub uriaș care nu l-a terminat din reston, care are un... O să mai... Nu, îi dau un pop. Nu l-a terminat. Sorry. Nu n-a terminat aici, scrie. Fac eu, middle vot legendare, fac up. Pop, că nu a terminat. Și cine a câștigat? Ăla care a făcut un TNT și un bucat de reston și un resortor. Și am ieșit pe locul 4 cu voting 40. Bă, dar nu cred. Ok, deci am ieșit pe un loc bun. Mai jucăm încă o dată. Mamă, nu cred cine a câștigat. Ăla care a făcut un TNT, reston și un torch. Meteorite. Bă, meteorite, cum fac eu? Fac end, deci fac un end ăsta. Ar veni luna, să zicem. Și fac o meteorite. Cum fac meteorite, bă? Din ce îl fac? Din... Obsidian? Ca să fie înalt. Adică nu înalt. Și acum la mișto să-l fac. Bă, n-am de acord. Bă, îl fac la mișto. Hai, bă, o formă, așa mai ieși. Chiar la... Dar la action trebuie să... Asta să... Cum se cheamă? Să randezi? Că să pui... El îți filmează pe părți. Sau îți faci un singur videoclip. Bă, nu știu cum să zic. Că eu când vorbesc prin prag, când filmeam prin prag, îmi filmam mai multe videoclipuri mai scurte, știi? Dar mai multe și îți continuare la fiecare. Sau ții... Sau unul singur, bă, unul singur. Ok, bă, meteoritul s-ar... Deci am descoperit eu.
Pentru că pe 1.8 poți să te așezi pe scări. Nu? Asta? Îți cauți și ție un cont premium. Am deja. De unde? A, da. Păi, doamne. Să mai ții cu hei, plăcușește-mă. Hei, plăcușește-mă. Da, momente epice. Eu când jucam tot așa bloc party și... Fugeai de mine, da. Le-aș spune, tu ce și fugeai după mine, mă, zic acum. Ok, bă, eu am făcut așa un meteorit 2015. Meteorit? Mai mult zici că eu n-am fost spațială. Ok, mă fac așa la mișto. Fac niște particule cu explosiv. Băi, nu știi ce am descoperit eu? Ce? Că poți să răgâi. Nu glumeam. Am descoperit că poți să bagi un mouse în tabletă. Știu și Și asta. să mergi ca un laptop. Există și o de-aia, o husă cu tastieră. Da, tastatură. Are un vecin de-a meu, un prieten de-a meu. Și își pune și mouse și e numai bine, are un laptop. Dar și la mine, și eu făceam așa. Când eram mai mic, n-aveam calculator și, zic eu, jucam mai mult pe tabletă și de ăsta, Moș Nicolae, am cerut de asta, o husă cu tastieră și un mouse. Bine, nu mouse de gaming, cum am acum, o panoramă de mouse. Să vezi la mine. Nici adică eu am avut calculator când eram mic, dar am stricat, deci la mine nu am un calculator de 8 ani care s-a stricat 100 de ori și mi-a cumpărat altul. Și ăsta s-a stricat și ăsta în câteva săptămâni. Băi, dar ce au calculatoarele astea de se strică tot timpul la mine, dar la mine se strică, știi? Mamă, eu am downloadat Terraria pe net și nu știu, mi s-a downloadat un virus. Mamă, deci cât am stat ca să-l repar. Deci eu încercam să le repar. Terraria e pe telefon? Sau e pe calculator? L-am și pe telefon, bine, am și asta acum. Pe calculator vreau să-l downloadez. Dai și pe telefon? Da, logic. Dacă ai Android. Da, normal, da. Bă, a lovit din pusa de la telefon. Și e din silicon, baga mea. Uite, stai, dau la magazin Play și îmi spune așa, datele de fundal sunt dezactivate. Pentru a activa magazin, pentru a activa, acum mă sună cineva, pana mea, stai puțin. Da, Roxy. Stau acasă. Da, Roxy, da. E iubita lui. Nu vorbesc. Eu nu te-am găsit Skype. Nu cauți pe mine, chiar cum este atunci mesaj. Loading! Sau cum era, Îmi ziceți ce chestia asta? Am uitat. Mea, legendare! Și eu. Ba da, ați auzit tot. Nu s-a auzit ce a zis, ai zis și eu. Ok, ce chestia asta? Asta este meteoritul căzut în pământ sau ce a venit să cadă. Nu știu cum. Pun telefonul de la tabletă, că tableta, uite așa. Pana mea. Ok, dar nu te circulată. Telefonule, te-am bătut. Băi, stai că... După ce termin videoclipul, vorbim prin... Asta, prin... Nu, doamne, prin Skype, dar nu prin voce, prin video. Cum naiba... Cum adică? Video. Tu să mă vezi pe mine și eu pe tine. Și când ți-am zis că să observi un lucru, mă refeream că eu am dat video deja, știi? Te spar barca, dacă poți să spar, sau nu poți să spar. Știam că poți să spargi barca.